Mai bine ținem sacul decât bastonul. Bună seara! Bună seara, dragi copii! Moș Crăciun, dar ce m-ați chemat? Cadou. Dar pentru cadou trebuie să pui o poezie. S-a adunat în această seară, scântați, colindați, înseamnă că știți de unii părinți voștri s-au născut și sunteți bravi că nu uitați tradițiile noastre moldovenești. Pentru aceasta, cred că vă dă ceva. Sau nu? Oh, ia că când m-a dat, că zic da. Так și începem. Ține baston. Ții la urmă, două. Eu cam am intrat de la rece la cal, că am asut ochelare, dar am să văd ființa. Am ceva și muzicanți, dar am muzicanți la urmă, că vreau să îmbiecte.
Azi mi vei cu mine și cu
Euganiu. Bună ziua la toată lumea, vreau să profit că sunt alături de dumneavoastră să vă facem mai sincere felicitări cu anul nou, să vă dea o multă sănătate și fericire. Mândra mea mai, la din săruca la gotire, putem mândre calenține, hai, draga mea mai, îi dar mândra din satul meu, am așteptat cu dorul greu, îi dar mândra din satul meu, mă așteptat cu dorul greu, măi, șa-șa. Noaptea grădine, hai, mândra mea mai, dar de n-ar fi mândră de vine, n-aș umpla noaptea grădine, hai, draga mea mai, aici ca oare păceați gura și-au osite obosite să odihnească liniștită, ca o ribăceați gura. Copilul în cuibul lor, nevinovat-i somnul mamă, tot fără griji și fără teamă. Copilul în cuibul lor, și-a alături mâna ta aici, la căpătâi ca o lumină,
muzică, de lacrimi și de scântei, de împărate și de zei, sărutele ochii tăi. Sărut cu minte vorba ta, cu ultimele de izvoare, cu raja soarei răsare. Puțini și numărați, lângă voi învălăturați și cuvântul ne ascultați. Arămâi și tămâie, ca și cum în carte scrie, s-a sculat Badea joi dimineață, de ochii negri s-a spălat, la icoană s-a închinat, graj de piatră descuiat, și și-a ales un cal, negru ca corbul, iute ca focul, pantalon la 3 picioare, mărgător în fuga mare. Pe el încălecă și la pâine plecă, pâine departe înverzea, de aproape gălbenea, în spica Brabia, în paica Trestia, de 3 ori țelina cu jure, 3 spice mânele frecă, în păscăluță albă rălegă și la nevastă plecă. Măi, femeie, măi, nevastă, grâul nostru să chei, taci, bărbate, nu vorbi, 7 chemești să-i trui, încălcă pe negrul meu și du-te la pânălău și cumpără la ochii de fier și nouă de oțel și du-te la mai... Am rugat atunci la mare, la copaci, la flori, la soare,
băiatul Cătălin Tașcă 367 de euro. Și adunați la cei 634 de la biserică, am obținut suma de 1001 euro. Mulțumim foarte mult! Mulțumim tuturor care au participat astăzi la această seară frumoasă. Mulțumim organizatorilor, Bisericii Ortodoxe Moldoveni și Nașterea Maicii Domnului din orașul Padova și Părintului Vasile Șostovski. Mulțumim Asociației Moldaveni del Veneto, vicepreședintele Leonard Macar, care mă spunează. Bine, dar invităm în scenă. Mulțumim Asociației Gazeta Basarabia, Pușca Leona, care este reprezentant pentru colaborare. Mulțumim, mulțumire mare și specială biroului pentru relații cu diaspora care ne-a luat în seamă și ne-au transmis, ne-au trimis câteva costume naționale și câteva steaguri naționale și alte lucruri care le mulțumim. Mulțumim de asemenea și tuturor cântăreților, domnului Alexandru Ursu, doamnei Chiriciuc Angela, lui Eugeniu, domnului Nicolae Crăciun, domnului Petru din Jos, doamnei Gliga Ana, domnișoarei Caruța Ana, domnului Nicolae Sângureanu, doamnei Victoria Martin. Mulțumim în special ansamblul de dans Moldovița, director artistic Crăciun Nadejda și coreograf Diminescu Cristina. Mulțumim copelașilor care astăzi au venit și ne-au bucurat cu o colindă. Mulțumim directorului artistic acestui copelaș, Leonardo Cristina. Mulțumim tuturor colindătorilor care au fost astăzi și ne-au colindat. Mulțumim și urătorilor care ne-au orat. Nu știu ce au câștigat. Să vedem la urmă, să împărțim că transmitul Hărțălă și Bucăiești. Deci, mulțumim dumneavoastră tuturor că ați fost cu noi în această frumoasă seară și ne-am bucurat toți împreună de acest frumos sărbători de iarnă și sperăm să ne mai vedem regulat și cât mai des, ca să nu uităm de unde provenim, pentru că suntem într-o țară străină și ne integrăm, cred că, părerea mea, foarte bine, chiar prea bine, dar nu trebuie să uităm că venim din Moldova și avem și noi o istorie și tradiții și o cultură foarte bogată, care cred că nu trebuie să uităm. Și acum, Părintele Vasile vrea să spui și la 2 cuvinte de mulțumire. N-am ce să adaug la ceea ce a spus domnul Nicolae. Eu vreau să mulțumesc încă o dată din suflet tuturor. Mulțumesc cântăriților, dansatorilor, urătorilor, colindătorilor. Mulțumesc copiilor frumoși care astăzi au dansat aici permanent, s-au bucurat. A fost o sărbătoare enorm de frumoasă, care este dedicată în cinstea nașterii Mântuitorului Hristos, în cinstea sărbătorilor noastre frumoase de iarnă. A fost o bucurie deosebit de mare pentru mine. De aceea, fraților, să ne străduim ca să fim alături, să ne străduim ca să promovăm tradițiile noastre frumoase, cum am mai spus, și să ne ajute Bunul Dumnezeu să le păstrăm așa cum le-am păstrat și l-au păzit părinții și bunii și străbunii noștri. Ceea ce e a nostru, să nu ne fie rușine. Ceea ce avem, ceea ce ne aparține, ceea ce o păstrăm și să o promovăm. Dumnezeu să ne ajute și vă doresc sărbători fericite în continuare. La mulți ani, mulțumim fratului Nicon, că am dus programul împreună cu doamna Ana. Mulțumesc foarte frumos că ați depus o trudă enormă. Mulțumim încă o dată tuturor care au susținut, au fost prezenți cântăreților, care m-ați emoționat, nu știu cum să vă spun, cântecele frumoase, extraordinar de frumoase. Și, bineînțeles, dumneavoastră, că sunteți prezenți, că ați venit alături, că eu de la început mă uitam, Doamne, sala e goală. La urmă am văzut că s-a umplut, totuși moldovenii noștri nu sunt indiferenți și au venit și m-am bucurat foarte mult când am văzut că sala s-a umplut. Mulțumim domnului Ioan Adam de la magazinul moldovenesc, care mereu ne susține cu ceea ce poate, în sprijin financiar chiar și în alte domenii, pe lângă biserică, cât și pentru organizarea altor sărbători. Mulțumim și Dumnezeu să-l binecuvânteze, să-l aibă în pază, că mereu ne ajută cu ceea ce poate. Să trăiți încă o dată și la mulți ani. Vă aștept seară cu uratul, mâine seară la biserică, la ora 9 vom face vicernia, utrenia, ceasurile
și la 11 din noapte o să începem Sfânta Liturghie. Deci undeva la ora 12 ceva așteptăm urători și semănători. Care n-are somn, veniți vă rog. Bineînțeles, la muncă sunteți, da? Duhovnicește, sufletești, fiți alături de noi. Care puteți, veniți să ne rugăm împreună și să sărbătorim în continuare împreună. Și ne botează Domnului pe sâmbătă, duminică, celelalte sărbători frumoase creștinești. Vă așteptăm la Sfânta Biserică, dar nu uitați că Domnul mereu vă așteaptă. Să trăiți! Numai bine! Mulțumim! Mulțumim la toată lumea, mulțumim publicului! Hey, 2, 3, start!